Uite așa repede. Salutare! Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un episod din Among Us. Nu pot să cred. Și acum am dat și noi pe public și haideți, suntem aici cu Izabela. Ia uitați-o. Și are Among Us. Iza, dar schimbă-ți coarnele alea. Ia-ți și tu o șefcuță, o floricică, ceva. Da, ar fi mișto. Da, îmi place skin-ul. E mișto. Nu știu, dar eu am două culori și nu pot să-mi iau roz. Păi dar roșu sunt eu, dude. Da. Da, e mișto. Da, parcă sunt. Da, haide mă, că ești drăguță. Bine, haide. Dar știi ce skin ți-aș recomanda? Uite. Had. Ăsta ți l-aș recomanda ție. E oribil. Băi, frumos. Bine, hai și cum dăm așa jucăm? Cum dăm să jucăm? Păi dar asta e că acum așteptăm să intre oamenii. Atâta așteptăm. Așteptăm ceva, că nu intră ăștia ca boții. Gata. Sunt 10 oameni. Așteptăm, normal. Cât așteptăm. Îmi pare foarte rău că durează atât de mult, dar ce vreți dacă acești oameni minunați nu mai intră? Mai bine filmam când intra oamenii. Adevărat. Acum o să punem pauză și o să ne întoarcem când o să vină oamenii. Dar nu am cum să mi-l încarcă. Da, bun, au intrat câțiva oameni și acum am dat și play. Bun. Am mai intrat unul, am mai dat play și am mai intrat încă unul. Nu, mai avem nevoie de unul. Este! Am așteptat foarte mult. Am așteptat vreo 2 minute. Deci toți oamenii. În sfârșit. Și o să ne jucăm acum. Da, Impostor? Cine sunt impostorii? Iza nu mă omoră. Bine, pe tine nu te omor. Bun, deci... Care mai e impostorul? Ăsta verde? Impostoring. Bun, deci mai Poți să scriu hello? Aha. Hello. Da, după aia să nu faci la mine că te dă lumea afară. Parcă n-ai mai zis nimic. Bă, 4 l-au votat pe hello. Și gata. Însă impostoring 2, impostoring remaining. One impostoring. Iza, îmi pare rău, dar... I'm losing, I'm already, Haide, mă. Stai, mă, pe loc, handicapatule. Stai pe loc. A, da? Prostina. Bun, și acum să mai spun încă o dată. Nu Dark Blue, proștilor. Deci cine ești? Nimeni. Deocamdată. No one serious exact. M-am săturat să fii cum ai o impostor. Bă, da, eu vreau impostor. Eu vroiam, nu să piși tu. Eu vreau impostor. Îmi fac și eu acum. Just complete. Of. Bă, da, prost sunteți. Eu am apăsat. Aoleu, că vreau odată să scap. Cine este? Eu știu că încă n-a ieșit nimeni. Stai, că încă n-a ieșit nimeni. Hai, fă Loki, eu dau afară pe Loki. Este!
În sfârșit m-au ascultat ăștia cu mine. Liza Papa. Isabela Mansean impostoring. Este! Victory! Nu! Eu te-am dat afară. Eu am zis Isabela impostoring. Isabela impostorul. Isabela. Bă, dar acum ce pot mai... The play again. Pune-l pe ăsta de aici, repede, repede. Ok. Bă, nu știu. Am dat pe ăsta. Aoleu. Toate mari, toate. De 2 ori apasă. Ca să nu te mai chinui. Iarăși. Nu. Bă, nu știu. Așa. O zi D. Capa. F. capa. F. F, unde-i F? Gata? Gata. Hei. Nu. Așa bun. Hai, credeți că scăpați de mine, dar uite că n-a scăpat de mine. O să dăm play? Gata, am dat play. Bun, și acum o să vedem. Cine pică imposorul, cine? Cromeat. Nu mai vreau. Ești cromeat, nu ești impostor. Și cine e impostorul? Eu știu, habar n-am. Bă, fugi dracu. Am mers să mă luzinga, mă luzinga. Scuzați-vă, vă rog eu pe verișoara mea ca niciodată. Dar, na, noi vrem să facem un canal de YouTube fără înjurături, chiar dacă Iza înjură foarte des. Am 18 ani. Da, mă, ai 10 ani. Și am cam 9. Deci, da. Doamne! Nu mai pot să intru aici. Plecă-mă de aici. Apasă pe buton. M-a omorât. Știam că la impostor. Cine? Ia uite, am ieșit afară, am vrut să mă plimb în spate. Ăla portocaliu cu de-aia păcat ca mine. Mersi. Apăsați pe buton! Toate să apăsăm pe buton! Așa te vreau. Am mers. Scrie acolo. Cum îl cheamă? Orange Impostoring. Am mers și am luzingat. Bă, doi m-au votat pe mine! Ce? Doi m-au votat pe mine! Păi, dacă zic impostoring, m-a dat afară. Andrei was not impostoring. What? Da, de asta a fost și episodul nostru de azi. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați. Isa, da, de ce-i dacă uit? Trebuia player. Da, și dacă v-a plăcut, scrieți în comentarii să mai facem episode. Eu am fost Andrei cu codul? Din codul. Nu mai mișcăm. Ua. Stai un pic. Ca să fac introducerea de final. Da, și asta a fost episodul nostru de azi. Voi ați fost abonați, eu am fost Andrei, a fost Iza. Și o să ne vedem data viitoare. Adios!